Pomenind prăznuirea prorocului tău Avdie, Doamne, prin trânsul te rugăm, izbăvește sufletele noastre. Mântuitorului Dumnezeu, celui ce a povățuit pe popor prin mare cu picioare neudate și pe faraon cu toată oastea l-a înecat, aceluia unuia să-i cântăm că s-a proslăvit. Sfinte prorocule Avdie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Stând înaintea Mântuitorului Dumnezeu ca un proroc, cu îndrăznire te roagă, de Dumnezeu insuflate, să se lumineze cu razele cele luminătoare, cei ce te laudă pe tine cu credință, prorocule Avdie. Sfinte prorocule Avdie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cel ce cu cunoștință mai înainte vede lămurit toate, văzând netulburarea și curăția și lumina inimii tale fericite, te ales pe tine ca pe un proroc de Dumnezeu primitor. Sfinte prorocule Avdie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Văzând vedenile, cele ce cu adevărat s-au arătat ție de la Dumnezeu, ai propovăduit fraților celor nelegiuiți piericiunea cea cumplită și pierzarea lor cea după dreptate fericite. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Cei ce ne-am izbăvit prin tine, cu nașterea ta mai presus de fire, născătoare de Dumnezeu curată, ne rugăm ție, izbăvește-ne de primejdea cea lumească pe noi, care cu un glas aducem ție cântare de biruință. Cu puterea crucii tale, Hristoase, întărește gândul meu ca să laud și să măresc răstignirea ta cea mântuitoare. Sfinte prorocule Avdie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Râu de ape tainice ieșind din adâncul harului Duhului te-ai făcut, fericite Avdie. Sfinte prorocule Avdie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Din voia și din purtarea de grijă lui Dumnezeu, te-ai rânduit a spune mai înainte cele ce aveau să fie și a vesti mai înainte cele viitoare, vrednicule de laudă. Sfinte prorocule Avdie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Luminându-te cu lumina cea dumnezeiască și cerească, ai spus mai înainte mântuirea ce avea să fie neamurilor, prea fericite. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Sălășluitu-s-a cuvântul întru tine, Maică Fecioară, și cu mijlocirea ta, miluiește pe cei ce gândesc la tine, născătoare de Dumnezeu, ceea ce ești cu totul fără prihană. Auzit am puterea crucii tale, că raiul s-a deschis și prin ea am strigat, slavă puterii tale, Doamne! Sfinte prorocule Avdie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ca unul ce mai înainte ți-ai curățit sufletul de patimi, luând harul prorociei prin Duhul Sfânt, strigai, slavă puterii tale, Doamne! Sfinte prorocule Avdie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Prorocul Avdie, luminându-se cu strălucirea Duhului Sfânt, ne-a luminat pe noi, a strigat ție, slavă puterii tale, Doamne! Sfinte prorocule Avdie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Arătatu-te-ai împodobitor al bisericii, ca mireasă, prea fericite, propovăduind că din Sion va să iasă Mântuitorul, căruia strigăm, slavă puterii tale, Doamne! Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Născută-i prea curată, cu cuvință dumnezeiască, pe cuvântul cel împreună fără de început și împreună veșnic cu Tatăl, căruia strigăm, slavă puterii tale, Doamne! Mânecând strigăm către tine, Doamne, mântuiește-ne pe noi,
că Tu ești Dumnezeul nostru, afară de Tine pe altul nu știm. Sfinte prorocule Avdie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Mânecând către Domnul, ai luat din cer harul preasfântului Duh, de Dumnezeu insuflate. Sfinte prorocule Avdie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Având viața cea dumnezeiască în ajutor, Te-ai învrednicit a vedea pe Cel ce nevăzut se înțelege. Sfinte prorocule Avdie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Răsăritul ți-a ție lumină ca unui proroc și ți s-au dăruit ție însoțire veselia prea fericite. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Cel ce a făcut toate numai cu voia prea curată, din Tine s-a zidit, asemenea ca noi, Cel prea îndumnezeit. Înconjuratu-mă adâncul, groapa s-a făcut mie chitul, iar eu am strigat către Tine, iubitorule de oameni, și m-am mântuit dreapta Ta, Doamne. Sfinte prorocule Avdie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu puterea Dumnezeescului Duh, vedeai cele ce aveau să fie, prorocule, privind chipurile dumnezeieștilor arătări, ca într-o oglindă, cu strălucirea sufletului. Sfinte prorocule Avdie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Înduplecă pe Domnul prea fericite cu rugăciunile tale, pentru cei ce cu credință săvârșesc pomenirea Ta, cerând să li se dăruiască iertare de greșeli. Sfinte prorocule Avdie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Milostivește-te spre robii Tăi și le dă lor iertare de greșeli, iubitorule de oameni, având rugător pe prorocul Tău, care Te-a vestit pe Tine mai înainte lumii. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Cel ce a înființat toate cu cuvântul dumnezeieștii puteri, este purtat în brațele Tale, ceea ce ești neispitită de nuntă, pe care roagă-L să se mântuiască sufletele noastre. Cu dumnezeiasca lumină strălucindu-ți mintea, prin vedere lămurită, ai vestit cele viitoare, prorocule Avdie, de Dumnezeu primite, proroc mare al Harului, făcându-te însuți lui Dumnezeu și rugându-te neîncetat pentru noi toți. Cel ce în cuptorul cel cu foc, pe tinerii cei cuvântători, de cântare i-ai mântuit, binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Sfinte prorocule Avdie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Mai presus de fire este cu adevărat mărirea prorocilor Tăi. Binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Sfinte prorocule Avdie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Învrednicindu-te a locui cu Dumnezeu și cânți, binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Sfinte prorocule Avdie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Prin prorocii Tăi arăți harul cel dumnezeiesc, binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Fiind mântuiți cu nașterea Ta fecioară, cântăm, binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Pe Cel ce s-a născut din Tatăl mai înainte de veci, Fiul și Dumnezeu, și în anii ce mai de pe urmă, din Fecioara Maria s-a întrupat, pe Acela preoț, lăudați-L, popoare, preanălțați-L, întru toți vecii. Sfinte prorocule Avdie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Luminându-se de la Dumnezeu, prorocii prorocesc cunoștința celor viitoare, strigând cu cuget dumnezeiesc, preoți, lăudați, popoare, preanălțați, pe Hristos în veci.
Sfinte prorocule Avdie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ca un luminător prea mare, ai luminat prea fericite celor din întuneric luminându-te, Sfinte prorocule Avdie, cu dumnezeieștile străluciri, strigând, popoare, prea-nălțați pe Hristos întru toți vecii. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. După dumnezeiasca ființă, cel ce ești de o ființă cu părintele tău, cu noi de un neam te-a arătat, din trup de maică neispitită de bărbat născându-te. Pentru aceasta te lăudăm și te prea înălțăm, Hristoase, în veci. Pe tine, Maică a lui Dumnezeu, mai presus de minte și de cuvânt, care ai născut în chip de negrăit sub ani, pe cel fără de ani, credincioșii cu un gând te mărim. Sfinte prorocule Avdie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Fiind împodobit cu cuvânt dumnezeiesc și cu faptă, te-ai înălțat cu Duhul, prorocule Avdie, minunate, și te-ai învrednicit a vedea cele viitoare. Sfinte prorocule Avdie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Sălășluit fiind, unde sunt cetele prorocilor și strălucirile sfinților, roagă pe Domnul să mântuiască pe cei ce te laudă pe tine cu credință. Sfinte prorocule Avdie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu totul fiind dat lui Dumnezeu, curat ai vorbit dumnezeieștile arătări, de care și acum te îndestulezi prea fericită. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe tine, sfeșnica luminii, te lăudăm, curată, care ai primit pe cuvântul întrupat și lespedea harului, știindu-te, te mărim. Marele Avdie, având gândul său luminat cu dumnezeieștile străluciri, a propovăduit cele viitoare, grăind prin Sfântul Duh. Pe acesta astăzi, cinstindu-l cu gând creștinesc, să săvârșim sfințită pomenirea lui, mărind pe Hristos. Nu vom tăcea niciodată, noi nevrednicii, a vesti puterile tale, născătoare de Dumnezeu, că de nu ai fi stat tu rugându-te pentru noi, cine ne-ar fi izbăvit pe noi din atâtea nevoi, sau cine ne-ar fi păzit până acum slobozi? Nu ne vom îndepărta de la tine, Stăpână, izbăvește totdeauna pe robii tăi din toate nevoile, ceea ce ești una binecuvântată. Văzându-te, Hristoase, spânzurat pe cruce, pe tine, cel născut din Tatăl, cel fără de început, cea care te-a născut mai pe urmă cu trup striga, vai mie, prea iubite Iisuse, cum tu, cel ce ești slăvit de îngeri ca un Dumnezeu, Fiule, de voi ești răstignit acum, de oamenii cei fără de lege? Te laud, îndelung răbdătorule. Pentru rugăciunile Sfântului proroc Avdie, Doamne Iisuse Hristoase, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.